face, tată? Auzi, mă? Dar în ce s-a zgâriat? În ce s-a zgâriat? Unde? La gingie, cred că e zgâriat. Că uite, are sânge pe aia. Unde vezi? Ah, Vezi? rupe-l, rupe-l, mă, rupe-l. Uite, vezi? Vedeți ce sânge și acolo. Păi de la el din gură e. Uite aici, Max, ia stai. Max, ia vin aici. Ei, stai, am zis. Stai, stai. Ia stai, mă. Stai să vadă tata, ce are băiat. I-a picat pe ăsta, nu pot să mă uit. O, s-a zgâriat ori de la bățul ăla și nu știu. Și-a prins carnea aia de oare în gură. Gata, poți să închizi.